Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip vreau să vă arăt noua mea cușcă la iepuraș. Dacă îmi mai cumpăr, mă mai gândesc dacă mai vreau să mai cumpăr iepuraș. Aceasta va fi una dintre cuști. Mai am, le voi arăta și pe celelalte dacă nu le știți deja. Am pus acest, nu știu cum să-l numesc, lemn, placă de lemn aici, să nu intre apa. Aceasta este ușa, să zicem, din plasă și o deschidem prin cuie, după cum puteți vedea, jos, sus și lateral. Aceasta este cușca, sughiț, după cum puteți vedea, este destul de mare. Uitați, și sus. Aici am pus două table să nu se aude, fiindcă am pus ăsta, placaj din acesta și eu zic că în această cușcă poate să stea o mamă cu puiuție. Dacă vă place, dați un like. Dacă mai vreți să cumpăr iepuri, dați acolo un comentariu. Și ce mai vreți voi. Să închidem. Gata, și să vă arăt și cușca cealaltă. Poate unii știți, poate unii nu știți. Dacă ați mai văzut la mine pe canal, aceasta este a doua cușcă. Este sus la aceasta. Vedeți? Aici am ținut pui de găină. Le-am avut curat și am scos tot. Este destul de bine aici. Dacă voi băga vreun iepurașul ăsta stup, asta, plasa asta cu asta, că acum este iarnă, este frig, și jumătate din asta, să nu fie frig. Să vă arăt și iepurașii. Ia uitați, aceasta varsă apa mereu, foarte des. În fiecare zi trebuie să-i pun înapoi apă. Ea fată pe 8 februarie. Le-am pus luceră, dar văd că o țin pe jos. O pune pe jos. Deci da, cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul de like, pe subscribe și până data viitoare, vă salut!